când le voi da. Unde mi-ai lăsat nădejdea, ca într-o zi până apus, să-mi aduci pe toți aceia ce cu lacrimi ți-au adus. Nu doresc mai mare plată decât mântuirea lor și pe vești ca o răsplată să te cheme muritor. Nu doresc mai mare plată decât mântuirea lor și pe vești ca o răsplată să te cheme muritor.